Salutare oameni buni și bine v-am găsit la nou clip. Azi ne jucăm Minecraft. Sunteți pe canalul EsneX. Să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel, că o să primiți notificarea mea când postez. Și acum o să ne mutăm din Minecraft. Așa. Mai e ceva în chest? Nu, mai e de spart din chest. Din shulker box-urile astea. Oare poți să pui shulker box în shulker box? Nu. Așa. Asta e tot bagajul nostru plus patul. Așa. Plus torțele. Plus ușile. Și plus geamurile. Ușa asta nu pot să o iau. Gata, am luat-o. Așa. Și ușa asta am luat-o. N-am luat geamurile. Oricum geamurile nu putem să le luăm. O să luăm doar chestul ăsta. Acum trebuie să ne ducem pe creativ. Ne dăm astea. Cele care nu sunt bune. Să ne dăm armurica jos. Să o punem și pe ea. Scut nu avem. Dăm înapoi pe survival. Și gata. Ghiozdanelul. Gata. Ia uitați ce avem aici. Poate fi casa ta. Câte diamante îmi dai pe ea? Domnul Sătean, câte diamante îmi dai? Nu se dau pe gratis, că am locuit în ea. Hai. Nu-mi dai bani? Să-ți fie rușine. Hai că-ți dau eu, că e sărac. Ia de aici. Ia de aici diamante. Ia de aici. Nu le vrei, le iau eu. Așa. Ăsta pot să-l las. La revedere, ăsta să-mi iau un căluț. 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 Ăsta galben, nu. Mă sedel n-am aici. Asta e bună, am și aici sedel. Îmi trebuie 64 de bucăți. Și merem. Îl iau pe alb, că e mult mai frumos. Scuze. Nu ție, nu mie, ție. Ești rău, tu? Nici tu.
Te bat. Nu? Nu. O să-mi... Uite, tu? Tu? Te duc în Nether. Te bag ca lui Nether. Hai că-l bag. Goodbye. Să-mi iau un porc? Nu, hai că-mi iau un porc. Îmi trebuie doar niște morcovi. Undiți am? Gata, mi-am luat morcovi și că sunt rău nu le mai dau sătenilor. Nu le mai plantez. Undiță? Nu. Undiță? Nu. Undiță? Da. Asta pot să bag, îmi trebuie un porc. Da, să fac. Water. Saddle. Așa. Nu, stai că... Dar porcule, ai grijă de tine. Dacă te pierzi, te-am mâncat. Așa. Porcu. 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 Unde-i porcul meu? Unde-i porcul? Mi-am pierdut porcul. Unde-mi porcul? Am văzut un porc. Uite-mi porcul. Ce face aici? Uite asta cred că o să fac. Altă metodă nu am. Nici nu te în cap. Hai porcu. Porcule! Gata, nu fi porc. Mount. Uite ce poțești când nu ai cal. Mergi cu porcul. Hai mai repede. N-ai cal, mergi cu porcul. Ce avem noi aici? Au. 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 Au, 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 au. Porcu! Dar ce fac eu aici? Generating world.
Nu știu ce se întâmplă. Chiar nu știu. Ce-a pățit telefonul meu? Nu știu. Cred că aici o să închei clipul. Mulțumesc pentru vizionare. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!